Nel nome del Padre e del Figlio e dello În numele Spirito Tatălui și al Santo. Fiului Amen. și al Sfântului Spirit. 19 Amin. marzo del 2026. 19 Cari martie fratelli, 2026. tutte le Dragi opere di frați, Dio hanno toate il lucrările sigillo lui dell'unità. Dumnezeu poartă Per sigiliul questo tutte le unității. cose De create aceea, da toate Dio formano lucrurile l'universo, create de Dumnezeu che formează significa universul, verso l'uno care înseamnă universo. spre unul. E Și non nu solo le doar creature, ma le opere creaturile, di Dio, ci și toate la lucrările lui creazione, la Dumnezeu, redenzione e la creația, santificazione răscumpărarea și sfințirea, formano un unico formează un singur progetto, plan, esprimono l'atto exprimând unico ed actul eterno di unic și Dio. veșnic al lui Dumnezeu. Tutto ciò che è uscito da Dio deve Tot ce a ritornare a ieșit de la Dio. Dumnezeu trebuie E să se ogni reîntoarcă cosa la ha insieme Dumnezeu con și il orice motivo, lucru are la scopul causa lui della sua împreună cu esistenza, motivul sau la cauza sua finalità, existenței sale. Și anume, coincidono. Tutto si coincid. riassume in una sola cosa. Totul se rezumă la L'amore un eterno singur delle tre lucru, divine iubirea persone di veșnică a Dio, celor trei che persoane formano non solo divine ale lui l'unione, Dumnezeu, ma la care loro formează unità, nu doar uniunea un unico lor, ci și essere unitatea lor. Come dice San Paolo, Este un un solo singur Signore, Dumnezeu, una sola o singură fede, un solo credință, battesimo, un singur un botez, solo Dio Padre un di singur tutti, Dumnezeu și che è Tată al al di sopra di tuturor, tutti, care este agisce peste per messo toate, di prin tutti toți ed și è în presente toți. in tutti. Si può dire che tutto il Vangelo è Se poate presente e spune că întreaga concentrato nel Evanghelie Padre este nostro, prezentată, concentrată e în adesso Tatăl invochiamo nostru. che venga il suo regno. În această Che rugăciune rispetto alla invocăm redenzione e venirea alla împărăției Chiesa sale, è care în come raport il cu frutto răscumpărarea rispetto și all'albero. biserica este Esso precum è già rodul în essenzialmente raport cu presente pomul. nell'albero Este deja fin prezent dall'inizio, în mod fin da quando esențial fu în pom seminato. de la început, din momentul în L'albero care è a fost coltivato e semănat. cresce, si riempie Pomul di este foglie cultivat e și di fiori, crește, se umple ma de il tutto frunze è și flori, finalizzato dar al tempo totul dei este frutti. finalizat la momentul Così la rodului său. redenzione, i Așa e sacramenti, și la cu Chiesa, răscumpărarea, tutta sacramentele, l'opera dello biserica, Spirito Santo in toată essa, lucrarea Duhului tutto è Sfânt în ea, finalizzato al totul regno este della divina finalizat la volontà. împărăția Per questo voinței Gesù divine. dice: Prin urmare, non Iisus ci fu spune, un atto che nu a io feci existat stando in niciun terra act pe care in l-am cui făcut non pe mettevo la pământ mia în care să volontà nu fi come atto pus primo voința mea da ca prim ristabilire in act mezzo de alle creature, restabilit printre perché era la creaturi, cosa che più pentru mi că stava era a lucrul cuore. care se afla E în se ciò inima non mea. fosse, o Și non dacă nu avessi ar fi fatto fost che așa, sau dacă in nu m-aș fi tutto ciò che asigurat că în operai e tot ce am patii lucrat și ci suferit, fosse come atto domnia primo il Supremului regno del Fiat Fiat să fie Supremo actul da principal de ripristinare in mezzo alle restabilit printre creature. creaturi. La mia venuta sulla Venirea terra mea pe avrebbe pământ ar portato fi un adus bene a metà, generațiilor non doar o jumătate completo de alle bine, generazioni, incomplet, iar e la gloria del mio celeste slava Padre Tatălui meu non sarebbe ceresc nu stata da ar me fi fost completamente complet reintegrată reintegrata, de mine. perché siccome la mia Căci din volontà moment è ce voința principio di mea ogni este bene principiul ed è oricărui scopo bine și unico unicul scop della al creazione e creației redenzione, și al quindi è răscumpărării, fine di este prin completamento di urmare tutte le nostre scopul opere, și desăvârșirea sì tuturor che senza di lucrărilor essa le noastre. nostre opere più belle Așadar, fără restano ea, cele mai frumoase incominciate e lucrări ale senza noastre rămân compimento, neîncepute și neterminate, perché solo essa è la pentru că corona doar delle ea opere este nostre coroana e il lucrărilor noastre și suggello che l'opera sigiliul că nostra è lucrarea compiuta. noastră este completă. Ecco perciò De che per aceea, onore e spre gloria onoarea și della gloria stessa lucrării opera della răscumpărării redenzione însăși, dovevo trebuie avere să come am atto ca prim primo act lo scopo del scopul regno della împărăției mia voinței volontà. mele. Non separi l'uomo, quello che Dio ha Ceea ce unito, a lui ha unit detto. Dumnezeu, omul să E nu questo si despartă, applica a alla spus el, și rivelazione, aceasta se aplică il cui revelației, scopo è farci al cărei scop conoscere este chi să è ne Dio facă să e che cunoaștem cosa cine siamo este noi per Dumnezeu Lui, și ce suntem il noi suo pentru El, amore per noi, care e che attende la iubirea Lui risposta pentru del nostro noi, amore, care este il răspunsul nostro iubirii noastre, ritorno a Lui. întoarcerea Quindi la noastră la El. rivelazione è Prin una sola, urmare, a partire revelația dalla este una creazione, singură, începând de la ma Dio ce la creație. presenta poco per volta, Dar Dumnezeu ne-o adattandosi alla nostra prezintă puțin piccolezza. câte puțin, Ecco a che cosa adaptându-se serve il micimii tempo. noastre și iată E così la ce tutto servește quello che Gesù ha timpul. fatto Și scrivere a astfel tot Luisa ce a ha pus-o una Iisus profonda pe Luisa unità, să scrie are o mentre unitate presenta un profundă, suo sviluppo prezentând în crescente, același timp o il dezvoltare cui scopo è crescândă, al trapiantarlo cărei come scop vita sua semnifică in a noi. transplanta ca In viața noi Lui în deve noi. diventare Și vita, tot în noi che trebuie să significa devină comunione viață, piena con Gesù ceea ce Cristo, înseamnă deplină e con comuniune Lui cu e in Iisus Lui Hristos și ritornare al împreună cu Padre. El și în El să ne întoarcem la Luisa è Tatăl. vissuta tutta una vita in Luisa un și-a letto, nelle trăit più întreaga strane e viață misteriose într-un pat, în sofferenze, cele mai ciudate și delle mai quali misterioase lei suferințe, riferisce la care in se modo referă minuzioso e într-un mod commovente. minuțios și Sembra emoționant. quindi abbastanza logico Prin urmare, che il pare suo destul de pensiero logic corra că spesso gândul ei alla se passione îndreaptă del adesea suo către amato patimile Signore. Domnului ei E
iubit, con una cu profondità di comprensione o profunzime e a una înțelegerii intensità și cu o intensitate straordinaria di extraordinară de partecipazione participare afectivă. Tutta la sua vita è stata Întreaga ei un'immolazione per viață a amore di fost o Gesù jertfă din e iubire dei suoi pentru Isus fratelli și pentru peccatori frații ei per păcătoși, fermare i castighi pentru a equilibrando opri i diritti della pedepsele prin divina echilibrarea giustizia. drepturilor Uno stato dreptății di divine, vittima a printr-un sostegno della statut de Chiesa. victimă în sprijinul Ma la domanda bisericii. adesso è: Însă întrebarea tutta care se questa pune acum indicibile este sofferenza ce relație di are Gesù toată e această sua, suferință che de rapporto nedescris ha a o lui che Isus c'entra și con a il vivere ei cu nel divin trăirea în volere, voința divină, il cu regno della împărăția divina voinței volontà? divine? Ci saremmo aspettati Ne-am fi semplicemente așteptat un pur și simplu la o atteggiamento di atitudine de rassegnazione, resemnare, de di ascultare ubbidienza până la fino alla moarte morte și e chiar morte di moartea pe croce, cruce, un un abbandono abandon davanti alla în volontà fața di voinței Dio, lui un Dumnezeu, fiat, un come fiat, dire, di cum să sottomissione, spun, di de consenso supunere, de incondizionato, consimțământ un necondiționat, fiat un passivo fiat davanti a Dio. pasiv în fața lui Così Dumnezeu. appare nei suoi primi volumi. Așa apare în È la primele base sale sulla quale volume. poi si Este forma la baza sua pe care se spiritualità, formează apoi quella che sorge spiritualitatea come ei, l'aurora cea care ed răsare eclissa tutto precum il resto, zorii și eclipsează quella tot che ad un restul, certo punto cea pe Gesù la care la un convince che moment non è dat solo per Isus lei, o convinge ma că che nu la este deve doar offrire pentru a ea, tutti ci că scrivendola, trebuie să o ofere e quella tuturor entrare o scriind-o. fondersi nella Este volontà acea di intrare Dio, sau e contopire quel cu voința lui sostituire in ogni Dumnezeu. cosa Este la acea sua volontà înlocuire con a la voinței volontà ei divina în toate cu e farla voința sua. divină și însușirea E ei în pertanto è întregime quel fiat și prin non urmare più acel suo fiat umano nu mai este al di ei fronte a uman Dio, în ma lo fața lui stesso Dumnezeu, fiat ci însuși onnipotente ed fiatul eterno di Dio omnipotent și che veșnic al lui diventa Dumnezeu, suo, care e non è devine un al ei. atteggiamento passivo, Și ma nu una este o atitudine partecipazione pasivă, attiva ci o e participare consapevole, activă și sempre più conștientă, consapevole din ce în ce mai conștientă în in tutto tot ce quello che fa face. quel fiat o volere Acel divino, fiat sau in vrerea tutte le divină sue opere, în toate nell'atto lucrările eterno sale, della sua vita. în actul veșnic al vieții sale. Luisa è invitata ad operare come Gesù Luisa este nel suo invitată să volere. lucreze precum Isus Le în dice: vrerea vieni sa. nella mia volontà per Vino fare în ciò che voința faccio mea să io. faci ceea ce fac Ora, eu. volendoti insieme con me nel mio Prin volere, urmare, te voglio vreau il împreună cu tuo mine în atto voința mea, continuo. vreau actul tău continuu. Così tutto ciò che Luisa Astfel, sente tot e ce fa simte și è la face vita di Gesù Luisa che vive in este lei. viața lui Isus care Tutto trăiește în questo ea. non è riservato Toate soltanto a acestea nu Luisa. sunt rezervate doar Gesù aspetta Luisei. le creature che vengano a Isus vivere nel așteaptă suo volere creaturile care să e che vină să trăiască ripetano în vrerea nella sua sa volontà și care ciò che repetă în egli ha voința fatto. sa ceea ce El a făcut. Sembrerebbe come se in Luisa S-ar ci părea fossero că ar due exista persone, două persoane în come due Luisa, spiritualità ca diverse, două spiritualități benché diferite, intimamente vincolate, deși come due strâns mondi, legate, ca come două due lumi, realtà così ca două grandi che ci realități sfuggono. atât de mari încât Una, ne per scapă. così dire, sembra più Una, ca alla să nostra spunem așa, portata, apare mai la îndemâna almeno per noastră, farci un'idea. cel puțin pentru a ne Nei face o primi 10 idee. volumi, quella În che primele parla di 10 volume, cea ubbidienza, care della vorbește croce, despre delle ascultare, despre virtù, cruce, despre ma poi virtuți. c'è l'altra, quella Dar del apoi vivere este nella divina cealaltă, cea a volontà. trăirii în voința Sono divină. le due vocazioni o Sunt missioni cele di două Luisa. vocații sau La misiuni prima ale come Luisei. vittima insieme con Gesù Prima ca nell'opera victimă della împreună cu redenzione Isus în lucrarea de e răscumpărare l'altra che Gesù le presenta și dopo cealaltă pe come care la Isus i-o depositaria prezintă delle ulterior, verità sulla ca divina păstrătoare volontà, a adevărurilor come la despre voința capostipite divină, della ca nuova fondatoare generazione a noii sospirata generații da mult Gesù, che dorite de avrà Isus, tutto in comune care con va lui, avea totul la în divina comun cu volontà El, come vita. voința divină ca E così viață. come la sua spiritualità Și așa si cum spiega spiritualitatea soltanto ei con nu la sua poate fi dottrina, explicată decât prin la divina doctrina volontà, sa, vita di Dio, voința divină, destinata ai viața lui figli. Dumnezeu, Così si destinată spiega fiilor anche săi, con il suo doppio tot așa ufficio. poate fi explicată și prin Alla dubla fine del ei volume misiune. 12, La sfârșitul Gesù dice a volumului Luisa 12, che fin Iisus îi qui spune lei ha Luisei avuto că l'ufficio până che ebbe la acum sua ea santissima a avut umanità sulla misiunea pe terra care con preasfânta Cristo sa umanitate Redentore a avut-o ed pe ora in poi pământ avrà cu quello che è la Hristos divina volontà, Mântuitorul. quello De della acum înainte divina o va volontà avea pe nella sua acea umanità voinței con divine în Cristo Re. umanitatea sa, cu Hristos dice, Rege. Diletta mia, Și finora spune, hai occupato iubita presso di mea, me până l'ufficio che acum ai ebbe ocupat la mia alături de mine umanità in funcția pe terra. care umanitatea mea Ora a voglio avut-o pe cambiarti pământ. l'ufficio Acum vreau dandoti un să-ți altro schimb più nobile, misiunea, più vasto. dându-ți o alta, mai Voglio nobilă, darti mai l'ufficio vastă. che tenne la mia volontà Vreau nella să-ți mia dau umanità. misiunea care mi-a ținut Vedi com'è voința più mea alto, în più umanitatea sublime. mea. Vezi cât de La înaltă mia și umanità sublimă ebbe un este? principio, Umanitatea la mea mia a avut un volontà è început, eterna. voința mea La este mia veșnică. umanità è circoscritta e Umanitatea mea limitata. este La mia circumscrisă și volontà non ha limitată. limiti Voința né mea nu are confini limite
limite e sau immensa. granițe
este ufficio più imensă. nobile e distinto non potevo Nu-ți darti. puteam da o misiune mai nobilă Le și mai dice, figlia distinctă. mia, non temere, Și non spune, ti fiica ricordi mea, che nu te occupi teme, doppi nu-ți uffici, amintești că uno ocupi di misiuni vittima e duble, l'altro una de ufficio più victimă și grande cealaltă mai di vivere mare nel mio de a volere per trăi în ridarmi la vrerea gloria mea, completa di tutta la pentru a-mi da creazione? înapoi gloria completă a întregii creații. Finora ti ho tenuta insieme con me Până per acum te-am placare la ținut mia împreună cu giustizia mine pentru a e potoli impedire che dreptatea castighi mea più duri și am piovessero împiedicat sulla pedepsele mai terra. aspre ca să cadă pe Ora voglio pământ. che tu insieme con me Acum vreau nel ca mio tu volere împreună cu mine în ti vrerea occupi a mea preparare să te l'era ocupi della de mia pregătirea volontà. erei voinței mele. Come ti inoltrerai nella via del mio Pe volere, măsură si ce vei formerà pătrunde l'iride pe di calea pace voinței mele, che se va formerà forma l'anello di curcubeul de congiunzione tra la pace, volontà care va divina e forma l'umana, veriga de legătură dintre dal voința quale divină avrà și vita voința la mia umană, volontà sulla din terra care voința e mea avrà va avea principio viață pe pământ și va l'esaudimento începe della împlinirea preghiera mia e di rugăciunii tutta la mele și a Chiesa. întregii Venga il biserici. regno tuo e Vie sia fatta la împărăția tua ta și volontà facă-se voia come in ta, cielo così in terra. precum în cer și pe Le pământ. dice, la tua missione è Și grande spune, perché non si misiunea ta tratta este della mare, sola pentru că nu este santità doar de o chestiune personale, de ma sfințenie si tratta di personală, abbracciare tutto e ci este o tutti chestiune de a e îmbrățișa preparare il totul regno și pe della mia toți volontà și de a alle pregăti umane împărăția voinței generazioni. mele pentru generațiile umane. Questo vuol dire che la Aceasta spiritualità înseamnă di că Luisa si immerge, spiritualitatea per Luizei così este dire, da cufundată, un ca să lato spunem nell'opera așa, della pe de o redenzione parte în opera e dall'altro răscumpărării nel și pe de altă compimento del regno parte di Dio, în il regno della împlinirea divina împărăției lui volontà. Dumnezeu, E împărăția infatti voinței ci sono divine. due scritte di De fapt, Luisa che există două rappresentano scrieri ale queste Luisei due care opere reprezintă divine aceste două e lucruri divine și corrispondono anche a due corespund tappe della sua totodată la vita. două etape ale La prima vieții in ei. cui Gesù l'ha formata come Prima în un'altra care sua Isus a umanità format-o ca pe o altă e la umanitate seconda de-a sa, per iar a operare doua come pentru a Gesù lucra nella volontà precum del Isus Padre. în voința Tatălui. Sono rispettivamente le Acestea ore della sunt passione respectiv orele e il giro pătimirii dell'anima nella și divina călătoria volontà. sufletului în viața Le divină. ore della passione non sono Orele una pătimirii narrazione nu o sunt o semplice narațiune meditazione sau o della simplă passione di Gesù, meditație asupra pătimirii come è lui stata Isus, raccontata da așa tanti cum au autori relatat spirituali. mulți autori Sono spirituali, preghiera come una ci sunt palestra o rugăciune una ca un scuola di teren vita de in antrenament cui ci sau uniamo a școala Gesù vieții, per fare în care con ne Lui e unim cu come Lui Isus pentru a quello che face Egli împreună cu faceva El interiormente și ca per la El nostra ceea ce făcea redenzione. El în sine pentru Il giro răscumpărarea dell'anima noastră. è, come dice Luisa, Călătoria il sufletului modo este, așa pratico cum ed spune Luisa, efficacissimo per modul fare il practic giro și cel mai nella eficient de a santissima volontà călători di în Dio preasfânta per voință a lui impetrare il Dumnezeu, regno del de a fiat divino implora sulla împărăția terra. fiatului divin pe È la pământ. continua preghiera con cui l'anima Este si rugăciunea unisce continuă alla cu divina care volontà in sufletul se tutte le unește sue cu opere, voința divină în toate creazione, lucrările sale, redenzione, creație, santificazione, răscumpărare, per sfințire, adorarla, benedirla, pentru a o ringraziarla e adora, a o amarla, per binecuvânta, a chiedere in o tutto che mulțumi venga și il a o suo iubi, regno. pentru a cere în toate ca E Gesù le împărăția sa dice, să vină. Și Isus îi figlia spune, mia, in chi è nato fiica nel mio mea, volere simt sento viața scorrere la sa sua vita curgând în cei e come născuți cosa în vrerea mea, connaturale ca fiind vuole ceva per natural, tutti ciò che essa dorește possiede. pentru fiecare E ceea ce siccome la mia posedă. volontà è Și pentru immensa că voința e mea este racchiude imensă tutti e și tutto, cuprinde pe toți și perciò totul, chi la possiede gira cine o per posedă tutte le cose călătorește che prin essa toate racchiude, lucrurile pe care per ea le pregarla e conține, vincerla, pentru a se ruga la ea affinché și scenda a o sulla terra cuceri, pentru ca formare ea il să suo coboare regno. pe pământ, pentru a-și forma Ma tu devi împărăția sapere che sa. per avere dominio e farle Dar tu dire trebuie să știi ciò că che pentru vuoi a avea tu stăpânire in și tutte a le le face cose să che sono spună ce vrei în uscite toate e lucrurile che care au racchiude la ieșit mia la iveală volontà, și pe care le conține dovevi voința prima mea, conoscerle e a poi trebuit mai amarle, întâi să le cunoști și apoi să le affinché l'amore iubești, ti desse il pentru diritto ca di iubirea possederle să-ți dea dreptul să le e posezi farle fare e și să le dire ciò che faci să vuoi tu. facă și să spună ce vrei tu. Ecco la causa perché prima Acesta este girando motivul pentru in care tutte le înainte, opere mie circulând în toate imprimevi lucrările il mele, ai tuo ti imprimat amo, al ti adoro, tău, ti te ringrazio. iubesc, te ador, Erano îți le mulțumesc. conoscenze delle Era opere mie cunoștința che cu tu lucrările facevi mele pe e care il o possesso che făceai și prendevi. posesiunea pe care o luai. Ora, dopo il possesso, Deci, che după altro più posesiune, grande, più ce santo, altceva più mai mare, bello, mai sfânt, più mai portatore frumos, di mai tutte le purtător de felicità toate alle umane fericirile generazioni generațiilor puoi umane chiedere poți in cere mezzo în alle opere mijlocul mie e lucrărilor insieme con mele esse, și împreună se cu non che ele, venga il decât să regno vină della mia împărăția volontà, voinței mele. molto più che era il regno del fiat Cu atât che mai dovevo mult era stabilire in împărăția mezzo alle fiatului pe creature, care voiam să o tanto nella stabilesc printre creazione come creaturi, nel atât regno în della creație cât și redenzione. în împărăția răscumpărării. In tutti gli atti miei, În nella toate mia actele stessa mele, vita, în însăși il viața mea, principio, la principiul, sostanza,
stanza, nell'intimo di essi era nell'intimità il loro fiat era che fiatul chiedevano
e per pe il care îl fiat erano cereau și fatti. pentru fiat erau Se tu create. potessi vedere dentro di ogni mia Dacă ai putea lacrima, vedea in în ogni goccia del lăuntru mio fiecarei sangue, in lacrimi ogni de ale pena mele, e în in tutto fiecare il mio picătură din operato, sângele meu, în trovereste fiecare dentro il durere și în fiat toate che lucrările chiedevano mele, le-ai e che găsi al în regno del mio lăuntrul volere erano fiatului pe care îl dirette. cereau și E care sebbene erau îndreptate apparentemente pareva spre che fossero împărăția dirette a vrerii redimere mele. Și e a deși salvare aparent l'uomo, părea erano că la erau via che îndreptate spre facevano per răscumpărarea și giungere al salvarea regno della omului, mia ele volontà. erau calea pe care au parcurs-o Il più pentru a grande ajunge la desiderio di împărăția Gesù, voinței come mele. vediamo, e Cea mai poterci mare dare la dorință sua a lui volontà, ma Isus per este să questo ne dea è voința sa. necessario che anche Dar noi pentru gli acest diamo la lucru nostra. să se întâmple, A questo trebuie să-i servono, dăm si può voința dire, noastră. i primi La asta 10 servesc volumi di primele Luisa, 10 volume a che ale Luisei, pertanto la s-ar nostra putea non abbia spune, più vita propria, pentru că per poter avere la voința vita stessa noastră della să nu divina mai aibă volontà. viață proprie, pentru ca noi E să si avem riceve e si însăși possiede viața per voinței mezzo delle divine. verità Și ea este conosciute, primită și quelle posedată che prin Gesù ci va intermediul presentando adevărurilor cunoscute, cele gradualmente pe care a Isus ne partire le prezintă dall'11° treptat, volume. începând cu volumul al Ecco perché 11-lea. il padre Sant'Annibale di De Francia aceea, preotul Sfântul pubblicò in Hannibal de appendice Francia a all'orologio della publicat ca Passione, anexă la nella orele quarta edizione, tutta una pătimirilor în serie di ediția brani 4 o serie del întreagă volume de pasaje din 11° e volumele 12° 11 și per 12, dare così le prime notizie del dono oferind astfel che primele conquistano informații il despre cuore. darul care cucerește E mi inima. permetto consigliare la lettura Și îmi permit să alternando sfătuiesc dei lectura volumi alternândă 11 a e primo e volumelor secondo, 11 cu 12° primul și al e doilea, terzo, al 13° 12-lea e și quarto cu al e così via. treilea, al 13-lea cu al Lui ci 4-lea și vuole tot dare la sua așa. volontà, ma noi dobbiamo El riceverla. vrea să ne dea E voința per sa, dar noi concludere trebuie e să o meditare primim. ogni Și pentru cosa a al suo posto, concluziona și a pune fiecare dice lucru la Gesù, locul lui, voglio tanto Iisus che le spune, îmi creature doresc atât de prendano mult ca la mia creaturile volontà. să È ia la cosa viața che più mea. mi importa, Este che lucrul più care mi sta a contează cel cuore. mai mult pentru mine, Tutte le care altre este cose cel mai non mi aproape de interessano inima mea. ugualmente, Toate anche lucrurile le più celelalte nu mă sante. interesează E în quando egală ottengo che măsură, l'anima nici viva măcar della cele mia mai volontà, sfinte. Iar ne când vado obțin ca trionfante, sufletul să perché in trăiască în ciò si voința mea, racchiude sunt il triumfător, bene più pentru că în grande aceasta che este ci può conținut essere cel in mai mare cielo e bine in care terra. poate fi în cer și pe Gloria al pământ. Padre e al Figlio e allo Mărire Spirito Tatălui și Santo, Fiului și come era nel Sfântului Spirit, principio, ora e sempre e precum nei era la secoli dei început, acum și secoli. pururea Amen. și în vecii vecilor. Amin.